Să fie Domnul. Pentru vina lui Adam și a Evei propriu zis, pentru fructul rupt din ram de la pomul interzis, pentru acel grav incident care s-a comis în rai, omul a fost conștient, avizat de advertisment că prezintă un mare bai, călcându-se cu îndrăzneală legea providențială a marelui suveran. Aceasta n-a fost o greșeală, ci o fraudă catastrofală, ca erupția din vulcan, că s-a întins lava infernală pe arena mondială, cu trufie și cu fală, ne-a predominat Satan. Predeasupra tuturor, oamenii în durata lor, pe pământ e provizor. Nu mai trăiesc cât ei vor, că se îmbolnăvesc și mor. Iar decesele sunt frecvente, uneori prin accidente, atâtea evenimente care în majoritate n-au putut fi evitate, fiindcă timpul e măsurat la oricare decedat. Doar atâta i-a fost dat și nu poate fi depășit mediul biblic stabilit. Medicina e avansată, luptă contra bolilor, să prevină, să combată. În final, ce se constată? Că și specialiștii mor. De la porunca călcată, moartea e autorizată și nu are grija lor. Nu se înspământă de ei că mor oameni tinerei. Când apare în alei strai, nu te întreabă câți ani ai, nu te întreabă de ai gătat medicină, doctorat, le lași pe toate și ai plecat. Fac și doctorii ce fac, dar sunt boli fără de leac și sunt cazuri diferite ce nu pot fi prevenite. Când apar pe undeva, nu țin cont de vârsta ta, nu ți-au în considerare studiile superioare, că așa e omul aici, certat, pentru că n-a ascultat, pentru că a admis Adam glasul magic și infam, difuzat în paradis, drum funebru ne-a deschis spre mormânt și spre abis. Și precum se vede, iată, solul morții tot apare, chiar de ușa încuiată, de-i bătrân, băiat sau fată, când decizia i-a fost dată, e pe loc executată, nu-i ținută la dosare, nu se uită că e o mamă și rămân copiii plângând, îi trimite telegramă și în ziua care o cheamă e pusă pe diagramă, nu mai vrea să bage în seamă lacrimile după mamă, nici la pruncul cel plăpând. Nu se uită că e un tată și familia e zdrobită, că e o mamă întristată de copii înconjurată, care strigă într-una, Tată, moartea nu este tentată, ea e veșnic împietrită. Moarte, cât de crudă ești în a ta înfățișare, tu pe oameni îi pândești și mereu îi urmănești cu un dor de răzbunare. Moarte crudă și haină, tu faci stoc de oseminte, chiar și pruncul fără vină, smuls ca floarea din grădină, îl arunci între morminte. Moarte crudă și tirană, boldul tău va fi distrus, dominația spământeană, cu domnia subterană ce-a deschis atâta rană, într-o zi rămâne în pană că-și va apărea Iisus. Mulți te va întreba atunci, unde ți este boldul, moarte? Ce sub legi și sub porunci cauți astăzi ca să arunci vârste tinere și prunci, fenomenul trist să-ți poarte. Nu primești mită în bani, nu primești niciun ciubuc, de atâția mii de ani umpli lumea de orfani, fie greci, fie romani, fie nobili sau țărani, pe același drum îi duci. Însă noi așteptăm să vină o zi cu decorul dimineții, când amurg nu va mai fi. Și atunci noi vom trăi și cu toții vom domni cu acel ce este viața peste împărăția vieții. Isaia îl întrezărește în criteriul dinastiei pe acel ce se numește Părintele Veșniciei. Sfetnic, minunat și vrednic, Domn al păcii îl vor numi, Dumnezeul veșniciei care în veci va stăpâni. Într-o țară de iubire, într-o țară unde-i har, unde nu sunt cimitire, ci e viață sfântă, fericire, bucurii fără de hotar, unde nu-s dureri, nici boale, sanatoare și spitale, niciun fel de internare la urgențe, reanimare ori vreo dermatologie,
cu leziuni în carne vie. În a Lui împărăție nu există chirurgie. Va veni o zi în care toate se vor înnoi. Tot ce mișună sub soare, frunți sudate de sudoare, se vor ridica în picioare și trecuți prin selectoare. Credincioșii vor trăi, dar nu doar cât ține viața asta de un lat de mână. Hai să întoarcem spre cer fața, căci apare dimineața când se prelungește viața, veșnic viața să rămână, când familiile sfinte vor fi iar reconstruite, în Hristos se vor uni. Însă, bineînțeles, se va face o triere, numai grâul e cules, cel cu sincer interes în al Bibliei progres va avea o revedere. Însă cei ce au stat pe șes sau în neghină mai ales, nici de cum nu au acces cu Hristos la înviere. De aceea ești rugat și Scriptura îți vorbește, ca să fii favorizat, omule drag, ești rugat să renunți azi la păcat. Evanghelia îți dă un sfat, lasă-te înduplecat și astfel sufletul străiește. Vine o zi deosebită pentru toată geografia, când trâmbița de elită răsunava pe orbită, rezonanța-i depășită, chiar și moartea îngrozită, că și-a expirat domnia. Evanghelia azi răsună cu un ecou puternic viu, iar la toți de aici vrea să ne spună: hai, primiți vestea cea bună, cât e soare, cât e lună, cât e harul ce ne adună, până nu e prea târziu. Amin.